Salutare tuturor! De fapt, bună dimineața, că abia ce am ajuns eu la școală. Ceasul, cât e ceasul? 6:20 data asta, dar de obicei ajung așa pe la 6 și un sfert în clasă și trebuie să stau până la ora 7, să stau așa degeaba, până vine un coleg, primul coleg care vine pe la vreo 30 ceva, pe la 40, deci n-am de așteptat alea că singur nu-i. N-am nicio problemă. Trezărea asta de dimineață e tare grea, dar n-am de ce să facem. E gol. Peste tot, eu de aici stau în banca asta în caz că nu știați. Deci ar veni din partea asta, 1, 2, 3, stau a patra bancă. Undeva pe la mijloc, dacă o luăm așa. Nu mai dau mai în față, deci la mijloc, gata. Am scos eu GoPro cu mine la școală, poate mai filmez vreun cadru, ceva, vreun coleg, mai pe care azi am și sportul, am echipamentul. De acolo și-am ghiozdan. De data asta nu mă duc la sală pentru că am ori până la 1 și n-are rost să mai stau, poate mai fac ceva pe acasă mai bine decât să pierd timpul prin oraș. La sală să mă duc doar când am așa până la 2 și trebuie să stau până la 3 jumătate să aștept autobuzul și ia ca într-o oră și ceva mă duc la sală. Ne dat în sportă, poate și mă vreun cadru și prin sală, să vedeți voi în ce sală frumoasă jucăm. Sper să vă placă și vouă acum că mai diversific și eu alea lucrurile astea, dar o să mai mergem prin alte părți cu siguranță, să mai filmăm cu găsim o grămadă de lucruri, nu nicio problemă. Dar mai bine că n-aveam scaunul de astea, că adormeau colegii la oră în loc să fie atenți. Mai bine lasă să stăm mai trezi ca să nu adormim pe scaun. Eu un scaun de ăsta ador, parcă e tron scaunul ăsta. Stai frumos aici și la elevi. Avem cupii și câștigate și la fotbal. De, când s-au organizat aici. Viața la oraș, în loc să aud păsările sau ciorile. Asta nu-mi place. Mașini, e prea mult zi, nu știu dacă aș putea sta așa în oraș. Stau să mă uit să din ce mai treaba pe aici. Comentariile voastre, v-am dat la toți inimioara. Scriți acolo și în comentarii la clipul de azi, că vă dau și la clipul de azi la toți inimioara și vă răspund acolo cu cea mai mare plăcere. Și mă uit să vă facem mai Maria, ce faci? Pe acasă. Eu? La școală. Dați-mă pe mine. Ce râde, Marian? Te distrezi la școală, Marian? Trebuie să te strămoare. Cum? Trebuie să te strămoare. Eu primez un pic să vorbesc. Când ți se pare la școală, Valeriu? Foarte intens. Hai, Valeriu, cu băieții. Dar nu, când mă văd eu. A, băieții, vreți la școală, mâncați asta? Nu, nu e niciun loc. Da, aici ești loc. Păi... Ia, Marian. Da, și eu. Asta, bravo, băieți! Ești în clasă, ești a 12? Ești a 11? S-a 11. Cea la Daily Vlog? Zici ceva la vlog. Mergi, hai să mergem. Hai, mergi ceva așa. Noi, Valeriu, suntem grup mafiot, nu? Da. Acum suntem la școală, nu ne vede nimeni. Ia. Hai, mergi la școală. Vrei să mergem la urmă de la... Știi cum fac aia? Ia. Ia să rămâne, ia. Și acum venim, vorbim, Valeriu, cum ți-a fost asta la școală? Ai văzut meciul? Da? Da, bă, ce ți-a venit la cancelare? Și Valeriu, tu ce ziceai, cum faci? Ziceai, cum faci echipul primului, ce faci afaceri, nu? Da, am așa de 100.000 de euro. Și acum e doar începutul, nu? Da. Trebuie să vedem cu mașina apare atât. Ar fi de rulău. De rulău? A fost băieți să se filmeze. Un vlog YouTube asta. Da. O pun. Fii atent, o pun. O părere despre tine? Un băiat cool, natural, care băiețaș. Are talent foarte mult. Mulțumesc. Potențial. Mulțumesc. Te văd peste 2 ani în jurul la România au talent. Mulțumesc. O părere pentru mine și Valeriu. Apar pe vlog, băi. Power! Maxim, despre școala noastră ce părere ai? O părere foarte bună. O părere foarte bună. Dezvoltă puțin. De când eram mic am învățat aici cu această tablă, de exemplu. La gata, nu mai nevoie. Am scris primele mele litere. De la mine. Primele tale litere? Da? Urâtule, dă-te! Valeriu, te rog frumos! Nu e nevoie de interviu, frate. Da, filmez-o-le. Avem și noi sportul, m-am schimbat și eu frumos.
ultima oră sport. Normal trebuie să avem până la 2-2, dar nu facem ultima oră, așa că nu la sport. Și eu frumos aici. Seara să vedem ce facem la sport. Haideți și voi cu mine să vedem care-i treaba. Cristian, Ciocan, Marian, Cristian, toți San. Și aici, preluare. Și golotu. Gucci la prima oră de sport. Gucci la prima oră de sport. Primul șut, dă-te aici. Gucci! What? E vloggeri. Vloggeri. Hai Valeriu. Si, e seba. Hai, dă un șut, ca să fac. Opa. Eu dau mai că tu aveai. Hai, calmea. Bine, bine. Ah, hai tu mai crat că ai 10 metri peste poartă. Așa. Dacă te dau șut, dacă cap. Go! Aici o colegă. Vreau să te filmezi puțin, acum nu cu mine mă filmezi. Faci vlog? Da, GoPro. Pe bune? Da. Pase? De pase lui Marian? Mii? Okay. Jut? E Seba, hai să faci mușcări. Hai bine, hai! E Seba. Știu că poți, hai! Hai Marian, dai! Și eu acasă m-am schimbat după cum vedeți, mi-am luat hanoracul că astăzi e o leacă puțin mai rece, dar asta e. Mă sper că v-a plăcut așa la școală, dar o spate o să mai facem cu siguranță, o să facem așa între colegi ceva, nu știu, niște jocuri, ceva distractiv, ca să vedeți voi cum ne distrăm și noi, că după carte trebuie să mai și distrăm, că de asta mergem la școală. Dacă era online, nu făceam nimic, nu ci făceam, ne preda profesorul și cam atât, dar nici nu învățam bine și nici nu ne distram așa cum trebuie, nici nu aveam amintirile așa din liceu. Așa când suntem colegii, râdim, glumim, ne jucăm așa prin clasă, e super, super frumos. De asta îmi place să mă duc la școală. Sper că v-a plăcut și vouă acolo și acum ne-am distrat. Nu uitați să mă apreciați așa cu mare, mare like. Și să vedem acum pe unde mai apucăm, nu? Dar am mai filmat ceva, niște cadre zilele trecute, când era soare super frumos. Așa că vă lăs cadrele cele așa, sper să vă placă. Filmez așa ce reușesc. Mă mai duc pe la sora mea, mai fac de ceva. Cu zilele astea poate o să mă duc la un pește, ori pe aici, pe la părău, pe la mine, ori pe la baltă, dar nu știu dacă trage, știu ca momentan. Să scrieți aici în comentarii dacă vă percepi sau dacă avem pescari care se uită aici. Și să scrieți dacă trage, știu ca sau ceva la răpitor. Că am niște lansiede și am cu gumii de alea, așa, să nu am uitat cum se numesc. Ori să dau la linguriță, nu se știe, poate prindem ceva. O să mă duc la pește, ori poate o să fac ceva de mâncare, dar o să fac așa un videoclip așa special. Am văzut cum fac... De prin alte părți am văzut că fac așa în pădure cu niște cadre de alea frumoase, cu carne, cu laceaun, deci așa numai de natură să filmez niște cadre cu sunet așa la păsărele. Așa vreau să încerc și eu, nu știu dacă o să-mi iese, dar stilul ăsta vreau să-l fac și eu de acum încolo. Așa că îmi fac ceva de mâncare sau oriunde mă duc, niște cadre de astea așa frumoase și na, când e dispus, e dispus, dar în special să filmez așa doar cadre. Sper să vă placă, v-am spus, dacă vreți să vă abonați la acest canal, m-ar ajuta super, super mult ca să creștem noi frumos, ca să
orice l-am deschis și am nevoie de ajutorul vostru ca să vă abonați. Dacă vreți să dați un share, ar fi foarte, foarte ca lumea și v-aș mulțumi din tot sufletul, că poate descoperă și alții canalul și poate să abonează și ei la rândul lor. Și așa ne adunăm o comunitate mult mai mare și mult mai frumoasă. Asta îmi doresc eu. Așa că nu mai lungim vorba, suntem pe unde mai apucăm, habar n-am. E o căldură, cred că se vede cum bate așa soarele în fața mea, vedeți că strălucesc. Și hai să dăm drumul la treabă. Mă, te duc să joacă cu găinii, fugărești găinii. Poate ne omoară puii, atâta de mai trebuie. O, de omule, tu, te duci la găini? Ce să le faci tu la găini? Să le muști? Vino cu aici, hai, hai vino cu aici, mai uita. Hai vino cu aici, hai, hai păpuși, hai, hai vino cu aici, hai. Așa, hai vino cu aici, stai aici, hai jos. Știi, ești o brazică? Zi tu nu ești. E atât de ascultătoare și știi când greșește, știi când are voi. Nu te lea trăie. Hai, du-te, fuci, hai, fuci. Poți să pleci. Gata. E tipica de ea. Uite lea că flori, zambiluțe. O grămadă. Uite ce frumos sunt florile alea astea. Azi când mergem acolo la sora mea să vedeți acolo flori. Aici nimic. Lângă ce are ea. Eu zic, Maia, dă-i pace, dar pe zică. Dacă... Poate mă muști. Poate mă muști mâță, gata, zdrebe. Cât? Pleacă, Maia, deci dă-i pace la pe zică. Mă poliseta. Clar, trebuie să faci. Vedeam vreo că primarie, dar trebuie să pleca și nu mai găsim niciunul. Îmi sper că floarea pașilor, știi, flori. Uite, stigam. Uite, vedea, stai, gandă. Uite, să nu vezi, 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 Deci am fost să caut de ordă și greu ușor, dar n-am găsit nimic. Dar nici acum nu trebuie. Nu trebuie să crezi că fix acolo. Nu. Ia, nu prea e când știi ce. Uite cu oricum ești aici. Am mai găsit o floare, ia uite. Scrieți în comentarii dacă știți cum se cheamă. Uite, sunt mai multe soare. Ia și mi-a luat înainte. Stai ba, așa și mă așteaptă și pe mine. Ia uite. Ce cânte. Rața. Vezi că-ți cunoaște de acum, că mugureți copacii de acum, vedeți frumos, o să fie verdeață, mușchi o să înverzați pe jos. O să fie frumos tari. Facem așa niște poze de astea before and after, să vedeți cum ar arăta acum și cum arată când e verde atunci sau când e înflorit toate anotimpurile. Ei, găsesc de astea albe acum. Cum le vezi, ce? Culegeți florițele de pe câmpii. Eu mă duc să caut altceva. Cât de frumoase priveliște astea, drumul este așa în păduri, să vad cerul, să vad copacii. Cel mai mult îmi plac două culori, verde și albastru, mai ales când sunt așa în contrast. Fai la cât de frumos să văd. Acum așa e un gri, așa, da, când sunt verzat cu totul, o să fie mult mai ca lumea. Da? Mai așteptăm puțin să vină căldura aceea așa frumoasă. Între timp mai facem așa o mică plimbărică. Am luat-o la o plimbare cu sora mea. Păi da, nu?
trebuie să mergi și plimbăm o leacă. Au rămas la flori, le trebuie flori. Mă caut ce dar nu am pregăsit așa flori. Erau, cum zice, viorel, dar o trec unul, mai gata. Și mi-a rămas acum așa, astea floarea paștelui. Sunt câteva floricele. Toporaș o să iasă de acum. Dar eu știu un loc de zbârcioși aici. Da, fii atent, dacă găsesc zbârcioși, ar fi ca lumea dacă aș găsi, serios. Acum nu știu dacă găsesc, nu știu dacă s-a făcut pe aici, pe la noi. În alte părți, cu siguranță s-a făcut, că e de rai sezon. Păi niciunul, băi. Găsești flori? Da. Găsești flori? Da. Uite, frumos, mare soarele astea, ca pe tine. Ce face frumoasă? Soarele astea. Da. Îmi lasă-mi și iedere. Ha? Iedere. Nu știu, vrei să mai pui să-și? Ești frumoasă, le-aș fi comun. Nu știu, nu pui așa, sunt timp așa cu tatăl, frumos. Ia ce știi? Da, ce de la bine. Să nu zici când ți-am dat fără. Nu se poate, eu, la mine ceva așa, când trec pe aici, imposibil să nu trec. Asta eram pe lângă ei, acum uite s-a zăzut așa. A rămas mitic și eu am crescut mare. Uite la cât de mitic e, până aici ne ajungi. Hai dacă... Asta eram până aici la tine. Acum uite la cum vă șasă. Aici sari frumos aici. Așa mai așa-și părere. Asta e loc frate.